Bună seara! Vom urmări să continuăm în această seară seria emisiunilor despre modalitățile în care securitatea statului a trădat interesele naționale în perioada României socialiste, ceea ce constituie baza pentru lovitura de stat din decembrie 1989 și ulterior pentru preluarea puterii de către structuri străine României, situație pe care, din nefericire, o constatăm și astăzi. Îl avem așadar ghid în acest demers, ca și în precedentele trei emisiuni pe această temă, pe domnul profesor universitar dr. Corvin Lupu. Bună seara, domnule profesor! Bună seara! Am primit multe aprecieri pentru emisiunile trecute, însă nu toată lumea a fost fericită. YouTube ne-a șters partea precedentă, ceea ce arată că, iată, ceea ce spuneți, domnule profesor, deranjează tot mai mult, se pare. Da. Probabil acum va deranja în continuare. Da, probabil și mai mult, pentru că ne apropiem de prezent. Informațiile devin tot mai relevante. În emisiunea trecută am vorbit despre perioada 1973-1982, când nu s-a pus în aplicare planul Nistru, domnule profesor, dar securitatea, ne spuneați că a acționat pe alte căi foarte subtile, iar din anul 77 a intrat în scenă generalul Iulian Vlad. De asemenea, în emisiunea trecută am spus că poate intrați în câteva detalii despre influența postului Europa Liberă, Vocea Americii și, nu știu, dacă o să mai avem timp să vorbim și despre modalitățile în care securitatea a preluat conducerea pârghiilor comerciale ale României Socialiste cu întreprinderea IC Dunărea. Deci, să începem prezentarea propriu-zisă. În primul rând, vorbind despre rolul postului de radio Europa Liberă în răsturnarea regimului socialist de stat în România, trebuie să spunem că securitatea a avut o colaborare foarte strânsă și cu CIA-ul. Această colaborare a început și din dorința decidenților politici, a început de timpuriu, în ultimii ani ai regimului Dej, mai precis, cel mai mult s-au strâns legăturile în 1962, când pe cărări ascunse a fost trimis incognito la Washington Corneliu Mănescu, care era general de informații militare la Direcția de Informații Armate, cum se numea atunci, actualmente DGIA, Direcția Generală de Informații Apărării, ca să transmită conducerii statului american că în cazul unui conflict între Occident și blocul sovietic, pentru că atunci în 62 au fost tensiunile foarte mari cu criza rachetelor din Cuba, România nu va acționa operativ, militar, împotriva Occidentului. Și din această cauză, conducerea colectivă politică a României, în frunte cu Gheorghe Udeș, a cerut Statelor Unite să scoate România de pe harta de lovituri militare care s-ar fi aplicat în cadrul unui război, eventual război între Occident și blocul sovietic. Iar Statele Unite au promis că în cazul în care va izbucni războiul, nu vor lovi România.
A fost un rezultat spectaculos diplomatic al conducerii României. Ei și-au asigurat securitatea în cazul unui război est-vest. Atunci a început o colaborare foarte strânsă a CIA-ului cu securitatea, aceasta fiind încurajată inclusiv de sovietici, care sperau ca prin agentura lor din securitatea noastră și în special prin faptul că șefii spionajului extern al României, generalii Doicaru și Pacepa, erau agenți ai lor și sperau ca românii, fiind în colaborare cât mai apropiată cu CIA-ul și intrând în posesia unor informații prețioase, acele informații vor ajunge, în mod cert, și la Moscova. Bineînțeles, totul fără știrea conducerii politice a României. Chiar am vrut să vă întreb. Statul paralel lucra de atunci din plin. Astăzi sunt atât de multe dovezi încât nu se mai poate contesta. Doar foștii securiști din aripa fundamentalistă trădătoare a fostei securități neagă cu vehemență prin diverse... Deci asta era în anii 1960 deja. Anii 60. Evoluția a mers foarte tare. Un moment extraordinar al colaborării securității cu CIA-ul și de ce am abordat tema cu Europa Liberă cu CIA-ul? Pentru că Europa Liberă era o componentă a CIA-ului. Deci Europa Liberă a fost un organism controlat direct de CIA. Dar asta se recunoaște și public, oficial. Da, bineînțeles, public. Da. Public. Un moment de vârf a fost în 1974, când, de data aceasta, cu acordul lui Nicolae Ceaușescu, securitatea a încheiat un acord secret cu CIA-ul, un acord trădător prin care România trăda alianța din care făcea parte, adică Organizația Tratatului de la Varșovia. Ăsta e adevărul, istoria e necruțătoare și noi trebuie să ne recunoaștem adevărul care e singurul egal al lui Dumnezeu. Da. Atunci, în 74, cu aprobarea lui Ceaușescu, s-a încheiat un acord prin care România, în mare secret, trimitea demontate armamentul de ultimă oră pe care îl primeam noi din Uniunea Sovietică în baza faptului că eram membri ai Alianței Militare Sovietice. Tratatul de la Varșovia. Ca să vadă americanii ce mai știu sovieticii să facă. Da, dar trădare de nivel înalt. S-au aflat. Aceste lucruri s-au aflat și mai târziu s-au decontat. E, cu Europa Liberă cum a fost? Intrând într-o colaborare atât de strânsă, s-a ajuns la un moment dat încât securitatea să-și trimite o serie de agenți acolo, în interiorul postului de radio Europa Liberă, și s-a dovedit ulterior că s-a știut de către CIA că sunt, deci nu, CIA-ul nu se poate deroba de această colaborare directă, pentru că faptul a fost devalat chiar de colonelul Richard Cummings, care era șeful unității de protecție a posturilor de radio Europa Liberă și Libertatea. Noi am aflat aceste lucruri chiar de la colonelul Richard Cummings. Cum le-am aflat? S-au aflat imediat după lovitura de stat din decembrie 89. Imediat după lovitura de stat, CIA-ul a fost foarte nemulțumit de rezultatele schimbărilor politice din România, în sensul că ei nu au mai ajuns să aibă oameni în
conducerea României la nivel foarte înalt. Preluaseră sovietice. Preluaseră sovieticii tot și au eliminat pe ceilalți. Americanii au avut și un om foarte important, un fostul ambasador român, Corneliu Bogdan, care era spion american și care a și primit cetățenia americană imediat ceea ce a plecat, fapt care nu se acorda diplomaților care se refugiau în Statele Unite niciodată, dar se acorda agenților lor. El era ambasador al României la Washington? A fost și la Washington și la ONU. Da. Și la Washington și la ONU. Și Corneliu Bogdan a fost trimis, a venit în țară și ocrotit de securitate, când el era persona non grata total, fusese condamnat, a venit la începutul lui decembrie 89, Ceaușescu abar n-avea. L-au adus aici și în primul guvern, din 22 decembrie 89, Corneliu Bogdan a fost ministru de externe și l-a omorât. Pe certificatul de deces s-au scris anevrism cardiac. Cine l-a omorât? Păi l-a omorât cine știa să omoare. Sovietice. Păi, da. Cu mâini românești sau cu mâini sovietice, că sovietice erau zeci de mii de luptători aici înarmați. Dar nu știm exact cine a fost persoana care l-a ucis. Acesta este, da? Corneliu Bogdan. Da, Corneliu Bogdan. Ei, l-au omorât și l-au pus pe Sergiu Celac, care era agent dublu, era și agent occidental, era evreu, lucra cu Mossadul, dar lucra și cu KGB-ul. Aha. Și a rămas Sergiu Celac o vreme ministru de externe. Apoi, Occidentul se mai baza mult pe generalul Stănculescu, care fusese recrutat de britanici. Dar sovieticii au știut și din această cauză pe Stănculescu nu l-au lăsat la armată ministru, l-au pus la economie, unde era un post civil, unde nu avea contact cu structurile militare și informative. Iar Iulian Vlad, de care ne-ați vorbit, era sovietic. Iulian Vlad a mai comandat doar până în 31, 9 zile a mai rămas la comanda securității, până în 31 decembrie 89. În 31 decembrie l-au luat și l-au dus la Rahova. Chipurile arestat și ulterior condamnat, dar generalul Iulian Vlad la Rahova era în instituția pe care o comandase înainte, când ieșea din dormitorul lui pe coridor, toți ofițerii, subofițerii, gardienii de acolo îl salutau, să trăiți, domnule ministru, se dădeau cu spinările de pereți. Deci era un arest, dar și o punere la adăpost. Era o acțiune dublă. Ei, în aceste condiții, CIA-ul a văzut că informativ România a intrat mai adânc în mâna serviciilor sovietice, a intrat mai adânc în timpul lui Ceaușescu, cooperarea excelentă din timpul lui Ceaușescu a murit. Deci cooperarea asta dintre CIA și KGB. O mare dezamăgire. Și atunci n-au mai avut interesul să protejeze rețelele securității care au lucrat pentru ei. N-au mai avut acest interes. Și acest colonel CIA, Richard Cummings, a contactat în Germania, iar la München, pe un jurnalist român, pe nume Liviu Vălenaș, trăiește, un jurnalist român care pe timpul regimului socialist a făcut servicii României, acolo în Germania, iar după evenimente a trecut cu arme și bagaje în partea cealaltă. Adică în Occident. L-a contactat pe Liviu Vălenaș și i-a spus o serie de date care se constituie în dosarul Cummings, așa se numește dosarul,
respectiv dosarul agenților securității de la Europa Liberă, care au fost trimiși acolo cu misiunea de a-l denigra pe Nicolae Ceaușescu și realizările lui și realizările regimului, deci de a submina România, cu alte cuvinte, și de a manipula poporul român împotriva propriilor sale realizări. Da, dați-mi voie să menționez pentru auditoriu mai tânăr că postul de Radio Europa Liberă era ascultat în secret cam în toate familiile din România și era văzut ca sursa, izvorul de adevăr. Pentru că, evident, dictatura megalomanică a lui Nicolae Ceaușescu deranja, iar pentru că asta era criticată la Europa Liberă, oamenii aveau senzație că acolo se spune adevărul și că Occidentul este patria libertății. Ulterior s-a văzut că o mare parte din volumul de informații era unul fals. Dar lumea a crezut și postul de radio a avut un succes enorm. Da. Primul agent al securității care a ajuns la Europa Liberă a fost cea mai populară prezentatoare a televiziunii române, Ioana Măgură. Era o fată frumoasă, era atunci încă foarte tânără, frumoasă, era și foarte plăcută ca om și au trimis-o acolo. Și îmi fie iertată expresia, când a ajuns la Europa Liberă, a angajat-o Noel Bernard imediat și a luat-o la el acasă, a băgat-o direct în pat și s-a însurat cu ea. Și Ioana Măgură a devenit Ioana Măgură Bernard, soția lui. Deci securitatea avea acum informații direct de la directorul postului. Și prin ea trimitea informații. Deci era un fel de agent dublu de transmisie. Da. Apoi, dosarul Cummings acesta, pe care inițial colonelul Richard Cummings l-a discutat cu Liviu Vălenaș, ulterior a venit și l-a adus la președinția României, când era Emil Constantinescu președinte, și l-a... Dosarul a ajuns la istoricul Marius Oprea, un istoric care e foarte priceput în problemele istoriei securității. Da, e cunoscut acum. El a văzut dosarul ăsta. Deci când l-am văzut eu, mi s-a spus, domne, Oprea știe tot ce e. Apoi mai erau patru inși. Era Neculai Constantin Munteanu, care era șeful rubricii Actualitatea Românească și toată lumea era uimită cum ăla avea informații exacte din țară, cu detalii, cu oameni, cu fapte. Nimeni nu își închipuia atunci că informația venea direct de la securitate. Apoi era Emil Hurezeanu. Sibian. Da, care a ajuns ministru de externe ulterior. Și acum este ambasador. Ambasador, da. Emil Hurezeanu, era Liviu Tofan, care după aceea a intrat în afaceri și a ajuns celebru prin afacerile cu cauciucuri și cu altele. Și Nestor Rateș. Aceștia erau cei cinci care erau rețeaua securității acolo. Și ce se întâmplă? Vedeți dumneavoastră, complotiștii și generalul Iulian Vlad, care știa tot și controla tot, au început să convingă să se schimbe sensul sau tunurile Europei Libere să nu mai meargă pe regimul politic din țară, ci pe Ceaușescu ca și conducător. Aha. Deci s-a modificat strategia generală a postului ca urmare a activității acestor oameni. Ce se întâmplă? Au mai aflat și alții că sunt suspecți acolo. Au aflat și alții. De exemplu,
o persoană pe care o cunosc și personal bine de tot, este, a lucrat 18 ani la CIA, Aneli Ute Gabani, care este cercetător științific, acum s-a pensionat, după aceea a lucrat la Institutul de Relații Internaționale din Berlin, și care a știut și care a aflat că unul din colegii ei, se referea la Emil Hurezeanu, este agent al securității și face servicii securității pentru că este șantajat cu un dosar de homosexual. Pe vremea aceea, homosexualitatea era îngrădărată ca și infracțiune. Dar această doamnă Amelie era româncă? Sesoaică din Sibiu. Aha, că are un nume Sesoaică. Mai... De unde era și Emil Hurezeanu. De unde era și Emil. Dar nu s-au avut deloc. Eu știu că îi cunosc pe amândoi și nu s-au avut. Deci, vedeți dumneavoastră cum s-a cât de subtil s-a lucrat. Noel Bernard însă nu prea era de acord cu linia securității. Și pe Noel Bernard n-au reușit, Ioana Măgură Bernard n-a reușit să îl domolească în anumite chestiuni, pentru că securitatea avea voința ca prin această rețea foarte puternică să controleze tot ce e acolo. Și Noel Bernard a murit. Într-o bună noapte, Ioana Măgură a dat telefon la poliție și a spus că soțul ei mor lângă ea în parc. Ce s-a întâmplat acolo? Nu fusese bolnav, nu avea nicio treabă. Nu știu, nu avem informații. Probabil că numai serviciile secrete germane știu mai bine acest lucru și nu cred că au vreun interes acum să ne ajute pe noi, pe istorici, să aflăm aceste adevăruri. Oricum, probabil n-a murit de moarte bună. Foarte importante. Nu mai sunt importante. Ea n-a mai venit niciodată pe aici, a dispărut complet. A fost deosebit de important. Cert este că undeva la CIA s-a dat un ordin. Dom'le, devoluați pe ăștia, nu mai sunt, pentru că ei lucrează pentru Serviciul Secret Românesc de după 22 decembrie 89, care era condus de domnul profesor Măgureanu și care era conectat total la serviciile sovietice de informație. Da, Virgil Măgureanu. Acum, ce se întâmplă? Poate telespectatorii noștri își pun întrebarea, cum după 22 decembrie tot cu Uniunea Sovietică? Da, tot cu Uniunea Sovietică am fost. Până în ianuarie 1992. În ianuarie 1992, Ion Iliescu s-a dus la Moscova să-l salute pe Boris Yeltsin, nou țar, pentru că în ultima parte, decembrie 89, mai corect spus, în 23 decembrie 1991, s-a destrămat Uniunea Sovietică, Gorbaciov a fost trimis acasă și puterea la Kremlin a fost preluată de Boris Yeltsin. Conform obiceiului, toate statele din sfera de influență a Uniunii Sovietice mergeau să pupe mâna și să salute și să asigure de loialitate pe nou conducător. Să-și declare obediență. Ion Iliescu a avut o surpriză deosebită acolo, când a ajuns. Nu știa ce l-așteaptă. În timpul puciului de la Moscova din 19-21 august 1991, deci cu doar câteva luni înaintea vizitei sale la Moscova, când puciștii l-au arestat pe Mihail Gorbaciov și au preluat puterea la Kremlin, el l-a sunat pe fostul său coleg de studii de la Moscova,
Ghenadi Ianaev. Ghenadi Ianaev a fost prim-ministru al Uniunii Sovietice și a fost vicepreședinte al Uniunii Sovietice, care a preluat puterea în 19 august de la Gorbaciov. Și l-a sunat să-l felicite, să-l asigure că România este de partea lui. A avut o convorbire de vreo 32 de minute în care i-a spus că se bucură că ei, conservatorii sovietici, l-au dat jos pe Gorbaciov. Ori Gorbaciov era binefăcătorul lui Iliescu, pentru că el îl adusese la putere pe Iliescu la București. Da, în structura de stat. Și acum el se lepăda, că cine l-a trădat pe Ceaușescu, l-a trădat și pe Gorbaciov. Că trădare în sânge, la trădători, trădare. Ori Ion Iliescu a fost un mare trădător. Iar când a ajuns la Boris Yeltsin, Boris Yeltsin, care a ajuns la putere dând el o lovitură de palat și dându-i jos pe toți cei 6 conducători care au dat lovitura de stat în august 91, Yeltsin i-a învins, i-a arestat pe doi dintre ei, i-a omorât la Lubianca, acolo în celulă, și a pus capăt puciului și a eliminat conservatorii staliniști-obrejneviști de la conducerea Uniunii Sovietice. Și a spus lui Iliescu direct: ce, ai venit la mine acum să... Ui, tu crezi că eu nu știu că tu țineai cu ea? Tu ai fost omul dușmanilor noștri? Și acum vii la mine? Ușa mea e închisă pentru tine. Iliescu a fost șocat. Nu-mi dau seama cât alcool băuse, că el se îmbea zilnic și alcoolul influența atitudinile lui în raporturile de toate felurile. Da, domnule profesor, vreau să subliniez o afirmație pe care ați făcut-o, mi se pare foarte importantă, că Mihail Gorbaciov a fost dat jos de la putere printr-un puci. Pentru că versiunea oficială este că el a cedat puterea într-un mod amiabil lui Boris Yeltsin. Puciul din 21 august 1991 era în concediu, l-au arestat, l-au ridicat, l-au adus în imposibilitate de a avea contact cu toată lumea. A fost o lovitură de palat. Iar cei care au făcut-o ziceți că erau conservatori? Conservatorii care erau adepți ai liniei dure, liniei Stalin-Brejnev, care erau împotriva perestroicăi, împotriva glasnostului, împotriva reformelor elea care au falimentat Uniunea Sovietică, pentru că reformele nu se potriveau. Reformele lui Gorbaciov erau niște modele occidentale care nu se potrivesc într-un stat care e mult mai mult asiatic decât european. Dumneavoastră, da, ne-ați spus într-o emisiune precedentă că în Uniunea Sovietică practic existau 3 curente. De, da, să zicem așa, revoluționar. Conservatori. Reprezentat de Ghenadi Ianaev, șeful lor, curentul pro-occidental al lui Gorbaciov și curentul naționalist, care a fost preluat de Yeltsin și transformat într-un guvern liberal-globalist. Aha. Până la urmă, tot cu Occident. După Yeltsin, când Putin s-a ridicat pe structurile lui Yeltsin, el a trecut acest curent la un naționalism ortodox rus, pentru o conducere de către etnicii ruși a Federației Ruse. Deci ulterior, prin anii, la sfârșitul anilor 90, chiar Yeltsin a fost forțat, printr-un gen de puci, să cedeze puterea lui Putin. Corect. Și acum revenind,
Ion Iliescu în ianuarie 92 încearcă să replice lui Boris Yeltsin și ridică chestiunea tezaurului, chestiunea, deci un fel de tactică a la Ceaușescu, Basarabia, Bucovina de Nord, Buceacu, și Boris Yeltsin îi spune: ce vrei, bă, ce tezaur vrei tu de la mine? I-a spus direct: păi nu v-am apărat 50 de ani? În ăștia 50 de ani v-ați putut dezvolta cum ați vrut voi, că v-ați dezvoltat la umbra puterii noastre. O să vedeți acum, o să vină Occidentul și o să vă ia tot și nu vă mai rămâne nimic în țara asta. M-a impresionat atunci când am primit informația, pentru că vă dați seama că tot corpul diplomatic și apoi Ministerul de Externe a aflat imediat ce s-a întâmplat acolo, erau translatori, erau propriu, deși... Deci au existat niște stenograme, niște consemnări. Și în acel moment Ion Iliescu, când s-a întors la București din această vizită, și-a dat seama că ușa la Moscova e închisă, și-a dat seama că România nu are niciun aliat nicăieri, și-a dat ordin să fie urgent invitat din nou, pentru că au fost invitați mai vechi, să fie invitat din nou Manfred Werner, secretarul general al NATO, ca noi să, prin Manfred Werner, să ne apropiem de Occident. Aha, da, un moment de cotitură. Da, moment de mare cotitură. Opinia publică din România n-a știut nimic. Lumea serviciilor secrete e o lume paralelă, e o lume subterană, e o altă lume. Omul de pe stradă n-are de unde să știe. În culise se trag toate pârghiile. Înțeles. Ce vedem în față e doar un joc de păpuși. A venit Manfred Werner. Ion Iliescu i-a spus direct și deschis: domne, noi vrem să ne apropiem de Occident. Și l-a spus: cum, voi? Păi voi sunteți cu Rusia. Și a spus: nu, am fost, nu mai suntem. Cum, de când? Păi de acum. Și el a spus: păi nu puteți. Ce? Pentru că serviciile voastre secrete, foarte puternice, sunt respirate în toată lumea și lucrează pentru sovietici. Sunt o agentură a KGB-ului. Și Ion Iliescu a spus: păi noi nimic, îi schimbăm și punem alții, care e prețul meu. Și atunci s-a schimbat, a început schimbarea. Imediat a venit domnul colonel Larry Watts la București în 92. Am început schimbările, au fost destituiți directorul SIE Mihai Caraman, primul ajunt de la SRI Filip Teodorescu, agentura sovietică a început să fie înlăturată, Larry Watts l-a impus pe generalul Talpeș la Externe, la SIE, și prin faptul că era foarte apropiat de Ion Iliescu, putem spune că controla în mare parte și Ministerul de Externe. Cu atât mai mult cu tot ministerul era format din ofițeri acoperiți al USIE și ambasadori, jumate din ambasadori erau ofițere și cealaltă jumate erau agenți și informatori și colaboratori. Domnul profesor, cred că merită să spunem măcar o propoziție despre faptul că mai avusese loc o epurare a serviciilor secrete și a armatei după lovitura de stat, când zeci de generali au fost asasinați, au murit în mod foarte suspect. Da, păi eu în cărțile mele am dat niște liste lungi de persoane asasinate după 22 decembrie, de regimul care s-a autointitulat democratic, uman, care a îmbrăcat valorile occidentale, etc., etc., și care, de fapt, îl vede
orice om care are cât de cât acces la esențial, la ce nivel de moralitate se află. Deci au fost două epurări sau numai una? Au fost mai multe epurări. Aș vrea să vă spun că au fost și drame foarte multe. Ofițerii acoperiți ai noștri, pe de o parte, dar mai grav, și ofițerii de plin conspirați, care aveau un regim cu totul special, au fost, la presiune americană, au fost predați serviciilor americane. Unii s-au salvat, unii nu s-au salvat, unii au ajuns în camerele de tortură de peste ocean, alții au reușit să se salveze, unii au fugit la Moscova, pentru că au fost câțiva care lucrau cu sovieticii și le-a fost frică să mai vină în țară. Eu vreau să vă spun un caz, n-am să dau un nume pentru că îl cunosc bine de o viață. Un om care, căsătorit, doi copii, specialist bun într-o limbă de circulație mondială, i se dă ordin să meargă din nou la Brănești, la școala de, care specializează ofițerii SIE, să mai facă niște cursuri de perfecționare de limbă pe dialect. Și acești agenți care urmau să fie trimiși acolo ca ofițeri de plin conspirați cu acte ale statului respectiv, nu erau trimiși în misiune până ce profesorul nu semna și răspundea de calitatea limbii pe care o vorbește agentul. Să fie perfect adaptat. Ei au dat ordin să plece într-o capitală foarte importantă, unul din centrele mari ale spionajului internațional, unde în acte urma să fie soțul unei tinere medic stomatolog. El a întrebat, domne, dar pe bărbatul cine l-a curățat? L-ați curățat voi sau l-a curățat ai lor? Sau... Nu i s-a dat răspuns la întrebare. Asta i-a spus că tu ești bărbatul. Ei, ia, te așteaptă pe aeroport. Noi facem contrafilajul ca să ne asigurăm că nu se întâmplă nimic. Și... Deci femeia respectivă avusese un soț care a fost eliminat și în locul lui l-a pus pe acesta. Le-au pus pe el. Exista și un curier ilegal, un curier ilegal care ținea legătura cu el și care îi transmitea la căsuțele poștale sarcinile pe care le avea de îndeplinit. Treburile au mers bine. Au mers foarte bine. Și la un moment dat, curierul ilegal a venit și i-a spus, băi, știi ce? Ia-ți adio de la familia din România că s-a dat ordin să rămâi de tot aici. În timpul ăsta, soția lui mergea la directori să întrebe, domne, ce cu soțul meu? Unde-i? Ce-i? Când vine? Copiii întreabă de el. Ea trăiește, e o fată minunată, lucra în presă, știi, ca și dumneavoastră. I s-au spus tot felul de minciuni, dădeau salarul regulat, venea un ofițer și aducea salarul lui soției. Într-o zi, a doua soție, doctorița, i-a spus că e însărcinată
Și au avut un copil și acolo. Deci cea din Occident. Da. A avut un copil și când copilul avea 3 ani, el s-a bucurat foarte mult de copilul ăla. A venit curierul ilegal și a spus, băi, nenorocire, ce e? Ne vând ai noștri la americani. Cum să ne vândă la americani? Bă, ne vând la americani. Tu ai muncit toată viața împotriva americanilor și te prinde ăștia și ajungi direct la Guantanamo, în camera de tortură, lași tot și te întorci la București că te acoperim noi. Și asta prin ce an era? Aproximativ. După schimbarea din 1992. Și într-o bună noapte, el a încercat să revolte și a spus curierului ilegal, bă, spune-i directorului, spune că mi-ați ratat o familie, mi-ați distrus o familie, acum mi-o distrugeți pe a doua. Și noaptea ăsta i-a spus, bă, nu fi nebun, că tu poți să rămâi aici, dar te dă pe listă la american și mâine vine FBI-ul, te ridică și te duce, nu mai vezi soarele veci. Da. Și nu că mori, dar mori torturat. Și noaptea a intrat ușor în camera copilului, l-a mai sărutat odată și a părăsit. Seara s-a întors la București. Bineînțeles că a fost bine primit de familia lui, toată lumea s-a bucurat și copiii și soția lui, care nu știa toate detaliile atunci, le-a aflat ulterior. Și l-au mai ținut așa cât au fost, până s-a dat ordin să treacă în rezervă pe toți, dar a scăpat cu viață. Și el s-a considerat un om fericit. Norocos. Deci am vrut să arăt telespectatorilor ce înseamnă pentru lucrătorul de la bază, care nu are știință că el muncește pentru țară, dar undeva la vârf, un comandant, cum era generalul Vlad, sau noi șefii ai serviciilor care au vândut ofițerii acoperiți la americani, asta n-a făcut nimeni în țările estice. Nimeni nu și-a vândut ofițerii de plin conspirați altor servicii. Da, deci anii 90 au fost foarte tulburi. Rezultatul dezastruos al loviturii de stat și al urmărilor ei și al regimului Iliescu, care a condus la toate aceste nenorociri. Și după ce n-am mai avut nici stat, nici servicii, nici nimic, am ajuns ceea ce suntem astăzi două. Un teritoriu... Domnule profesor, noi am pornit de la perioada dinainte de lovitura de stat și acum am discutat de perioada de după, dar nu prea am analizat lovitura însăși. N-am analizat, dar nici nu trecem peste ea așa ușor. O să facem asta într-o altă emisiune. Și am vrut să explic aceste momente, cum, pentru că telespectatorii își puteau pune întrebarea, dar ce interes a avut CIA-ul să-i denunțe pe agenții care au lucrat pentru ei acolo. A fost perioada aia, din decembrie 89 până în ianuarie 92, în care serviciile românești au fost total aservite serviciilor sovietice. Vreau să vă spun că și după aceea au continuat mulți ofițeri să lucreze cu serviciile sovietice. Și vreau să vă spun un lucru din cunoștințele mele și permiteți-mi să vă spun că nu vorbesc gratuit în acest moment. Da, vreau să-i asigur pe telespectator. Serviciile secrete ale Federației Ruse sunt foarte puternice în România, doar că s-au scufundat mai adânc în adâncurile societății românești. Deci și acum, în prezent. Acum, în prezent, acum sunt aici și
Așteaptă doar ordine la momentul istoric în care li se cere sacrifice. Acum am discutat această problemă a Europei Libere. E mult mai vastă, ne mai oprim. Eu am publicat aceste lucruri. Înainte de a le publica, i-am spus lui Emil Hurezeanu, măi, omule, fii atent că o să scriu despre tine că ai fost agent al securității la Europa Liberă. Aproape că i s-a făcut rău, un prieten comun care lucrează tot în serviciile noastre, este încă activ, e general, i-a spus, ce i-a făcut, mă, că nu mai poate vorbi, nu poate mânca, nu poate nimic, că eram la o masă. I-am spus că n-am vrut să afle din altă parte sau să citească în carte, i-am spus că scriu pentru că face parte din istorie și și-a asumat să fie un personaj istoric. Da, deci, rog regia să afișăm și o poză cu Emil Hurezeanu, dacă se poate. Bineînțeles că nu s-a arătat el așa, dar e supărat burduf și el. Dar asta este istoria, asta este problema și despre aceste adevăruri n-am vorbit eu primul, a vorbit și Liviu Vălenaș, a vorbit și colonelul Cummings, care a scris aceste, a vorbit și istoricul Marius Oprea, care a fost consilier prezidențial la Cotroceni și care a avut și el dosarul integral în față și a văzut acolo dovezile. Acum, o a doua chestiune care nu știu dacă mai avem timp să o abordăm este problema comerțului exterior al României. Iată-l deci și pe domnul Emil Hurezeanu. Da, mulțumim. Da. Privitor la comerțul exterior, trebuie să spunem un lucru. Securitatea a pus de mult ochii, din anii 70, ochii pe comerțul exterior al României. Dar în comerțul exterior, multă vreme au lucrat activiști de partid, funcționari ministeriali civili, conducerea era civilă și securitatea a fost totdeauna nemulțumită de faptul că are un control prea mic asupra comerțului exterior. Din această cauză, ea s-a pregătit din timp și a știut că poate să influențeze decizia politică de a se implica mai tare în acest domeniu. Deci vorbim acum de perioada socialistă, anii 70-80? Anii, începând din 69, ministrul securității, Ion Stănescu, despre care am vorbit data trecută mai multe, Ion Stănescu, în 69, a hotărât ca cei mai buni la învățătură dintre absolvenții Academiei de Studii Economice din București să fie recrutați și făcuți ofițeri de securitate. Și plasați în posturi importante, în Institutul de Economie Mondială, la BNR, în institutele astea de cercetare economică interne. Apropo de BNR, poate o să ne spune și despre domnul Muguri Sărescu câte ceva. În Ministerul Comerțului Exterior. Vreau să vă spun că ministrul Ion Stănescu, împreună, asta o spun pentru telespectatorii care se interesează să citească mai multe. Împreună cu un foarte celebru general de securitate pe nume Neagu Cosma, fost șeful Direcției a treia a Securității, după așa numita Revoluție, au publicat
o carte intitulată De la Iscoa, de la Agentul Modern. Au publicat-o la editura Paco, care a aparținut colonelului Achim, iertat că a murit nu de mult. În imagine este ministrul Ion Stănescu, ministrul securității. Da, despre care am vorbit în emisiunea trecută. Despre care am vorbit data trecută mai mult. Și acest colonel Achim, foarte important, că a avut informatori de bază, că este domnul Mircea Dinescu și alții. Așa. L-a devolat generalul Marian Ureche pe Mircea Dinescu, nu eu l-am devolat. Eu n-am făcut devolări, a făcut generalul Ureche, care a fost șeful direcției Antiria și apoi șeful SIPA pe țară. El a scris o carte în două volume care a spus că Achim l-a coordonat. Despre Mircea Dinescu? Da. Păi toată revoluția a fost făcută de securitate. Și toți se declarau antisecuritate. Asta a fost duplicitate. Da, și se dădeau mari patrioți la televizor. Da, și patrioți la televizor. Și au îngropat România total. Deci Ion Stănescu, în cartea asta scrisă cu generalul Neagu Cosma, care avea condei mai bun un pic decât el, și el a făcut formulările în carte, acolo spune aceste lucruri și mai spune ceva, că în 69, din promoția de absolvenți, el a participat la jurământul ca ofițer de securitate și dă o listă acolo, inclusiv pe domnul Munguri Sărescu. Deci domnul Munguri Sărescu n-a fost informator al securității, ce spune. Dacă o fi fost el în tinerețe informator, nerelevant. El a fost ofițer de securitate și a ajuns la cele mai înalte grade. Asta dinainte de 89. Da, bineînțeles, din 69. În 69 a depus jurământul în fața ministrului Ion Stănescu. Extraordinar. Deci sunt informații exclusive. Era în carte treaba asta, domne, cartea circulat. La ce carte vă referiți? Tot atunci a depus, repet, titlul cărții, de la Iscoa, de la Agentul Modern. Autor? Tot atunci a depus jurământul împreună cu Munguri Sărescu și viitorul ministru de finanțe Eugen Dijmărescu și după aia și ambasador pe la Tokyo. Nu mai știu ce mai fost după aia. Dar, totuși, Ceaușescu multe vreme n-a lăsat în mâna securității problema comerțului exterior. Totuși, rapoartele securității către Ceaușescu indicau faptul că în Ministerul Comerțului Exterior este corupție și din concluziile la care am ajuns eu, nu mințeau, era adevărat, că cei care încheie contracte nu le încheie totdeauna foarte avantajos pentru România. Și l-au tocat pe Ceaușescu cu chestiile astea. Apoi, securitatea avea și unități specializate de aport valutar, ABS, aport valutar special. La început, aceste unități se ocupau de a crea și a elabora acte false pentru persoane cu situație materială foarte bună din Occident, de etnie română sau dintre minoritarii din România, evrei, unguri, țași, alte etnii, bogați, care n-aveau copii, ăștia le inventau câte un nepot, câte ceva, făceau acte, făceau tot ce trebuie și puneau mâna pe averile alea și le aduceau aici. Valorile, normal, valorile, metale prețioase și altele, erau obligați să le depună la BNR și banii să-i verse în trezoreria statului, în conturile unităților de aport valutar special. Cu asta s-au ocupat la început. De asemenea, mai făceau
și alte operațiuni. Deci era cât de cât în folosul țării. Da, dar era în folosul țării, dar erau sume mici. În 81 s-a întâmplat un lucru foarte grav pentru România. Numai interesele care l-au făcut pe Ceaușescu mare în lume nu mai existau. Americanii și-au stabilit relații cu China, lucrau direct. S-a încheiat pacea între Israel și statele arabe. S-au împăcat și rușii cu americanii. În finalul vieții Brejnev a lăsat-o și el mai moale. În 82 Brejnev a murit. Războiul din Vietnam s-a terminat din 1975, unde Ceaușescu iar a avut rol. China a stabilit relații cu Japonia, că și acolo am fost noi implicați. Deci toate marile interese mondiale, care au atârnat la un moment dat de persoana lui Ceaușescu, nu mai erau de actualitate. Și atunci, el beneficiase de toate creditele pe care le-a luat, cu care construise o economie extrem de puternică, la niște dobânzi absolut preferențiale. Se creau niște dobânzi speciale pentru el, adică minimumul posibil sub orice dobândă de pe, la scară mondială. Da, România avusese și statutul de țară cea mai favorizată. A început să nu mai convină în Fondului Monetar Internațional. Da. Și a zis, băi, ăștia și-au făcut o economie mare, PIB-ul României a crescut enorm, rata de dezvoltare a fost foarte mare, a fost la un moment dat mai mare ca a Chinei, eram, la un moment dat aveam cea mai mare rată de dezvoltare din lume, atenție! Extraordinar! Pentru cei care vorbesc prostie astăzi și denigrează economia din trecut și munca... Normal de fiare vechi, da. 12,5 milioane de oameni munceau în România. Acum suntem 12 milioane toți, cu copii cu tot. Exact. 12,5 milioane de locuri de muncă, incluzându-le și pe cele din agricultură. Domnule profesor, e foarte important ce ne spuneți, totuși va trebui să ne apropiem acum da, de încheierea. Da, dar nu să terminăm. Și vom continua. Și de... sunt lucruri care vreau să le spun. Câte minute mai avem, domnule Tudore? Să zicem cam în 5 minute, dacă s-ar putea să formulăm o concluzie. Terminăm. Și în aceste condiții, în 1981, Fondul Monetar Internațional spune, bă, hai să le luăm banii la proștii ăștia de români. Păi ăștia fac bani grei și au făcut o economie tare cu banii noștri și nu plătesc dobânzi, nu îi putem jefui. Și unilateral au dublat dobânzile. Extraordinar. Deci n-au mai ținut cont de contractele care erau acolo. S-au spus, nu domne, gata, se dublează dobânda. Dar ce justificare au dat? Atunci Ceaușescu a spus, gata, plătim datoria integrală în rit forțat și terminăm. Asta în ce an era? În 81. 81. Securitatea a venit prin persoana generalului Iulian Viat, dar susținut și de Postelnicu, pentru că ei, toată securitatea știe că acești doi oameni nu s-au înțeles. Nu s-au înțeles atunci la evenimente, dar au avut o anumite perioade în care au conlucrat și anumite perioade în care au conlucrat împotriva României împreună. După 90 au început numai să arunce cu noroi unul în celălalt, dar au fost și perioade în care au fost în aceeași barcă. L-au convins pe Ceaușescu că securitatea ar trebui să preia integral Ministerul Comerțului Exterior, Cooperării Economice Internaționale și Comerțul Exterior al României, pentru că ea va face disciplină militară în domeniul ăsta, va lucra informativ tare și va controla totul. L-au convins, în 1982, Ceaușescu face una din marile greșeli ale vieții lui și dă decretul
prin care predă răspunderea comerțului exterior în mâna securității și dintr-o dată securitatea din instituție culegătoare de informații se transformă într-o grupare de bișnițari și de manipulatori ai economiei României și de căpușe ale economiei României și a început marele jaf despre care nu o să mai vorbim astăzi, pe care securitatea l-a practicat asupra economiei României, în același timp tot ea acreditând ideea că economia nu-i bună, că e falimentară, că e rea, ca să convingă poporul român că nu merge treaba și ei, dar treaba mergea foarte bine, doar că ei o furau țara. Și în 22 decembrie 89, în conturile secrete ale securității se aflau 32 de miliarde de dolari la valoarea dolarului de atunci, nu de astăzi. Să se uite telespectatorii noștri câți dolari erau o uncie de aur în 89 și câți dolari acum. Valora de 10 ori mai mult. Da, bineînțeles. Ei, și în același timp, s-au născut atunci toate întreprinderile dumneavoastră. Ați nominalizat întreprinderea de comerț exterior Dunărea. Da. Dar erau foarte multe alte întreprinderi, tot ale securității, pe domenii de activitate. Mobila era, avea al ei, pielăria ei, textile al lor. Pe domenii erau alte întreprinderi care efectuau această activitate de comerț exterior și bineînțeles că era și Ministerul Comerțului Exterior și Cooperării Economice Internaționale. Da, o să vă rog în emisiunea următoare să ne dați mai multe detalii. Dacă securiștii acționau de capul lor sau erau coordonați de sovietici? Categoric. Erau coordonați, da. Și de asemenea, despre generalul Pacepa, ați menționat întreagăt, dar cred că este relevant să aflăm mai multe detalii. Și, sigur, celelalte despre care o să ne mai spunem. Mai sunt multe lucruri, desigur. Istoria securității extrem de vastă. Da, însă toate lucrurile pe care le-ați spus în seara asta așează în mintea noastră, în înțelegerea noastră, lucrurile mult mai clar, mai coerent și eu vă sunt foarte recunoscător și de asemenea știu că mulți dintre cei care ne urmăresc vă apreciază foarte mult pentru că aduceți claritate. Sunt și unii care ne ascultă scrijnind din dinți pentru că da. Știți că sunt activ nu numai foștii securiști implicați în trădarea României, ci și copiilor, și urmașilor, și protejaților. Păi, și încă mai au multă putere și influențează în rău societatea românească. Așa cum am spus de la începutul emisiunii, lovitura de stat din 1989 a creat bazele pentru perpetuarea trădării de către securitatea interesului național. Deci asta este și în ziua de azi. Da. Bun, atunci... Și dacă am depășit timpul, îmi cer scuze. Nu, noi vă mulțumim foarte mult pentru tot ceea ce ne spuneți. Am mutat emisiunea la o altă oră, de aceea a trebuit să o realizăm la o durată ceva mai scurtă în seara aceasta. Domnule profesor, vă mulțumim mult pentru emisiune. Reamintesc pentru telespectatorii noștri, domnul Corvin Lupu este istoric militar, a creat cursuri de pregătire a sute de ofițeri de informații și de ofițeri de armată, a structurat foarte multe programe de învățământ pe această linie de securitate în România și a scris multe cărți, articole, a predat și în Statele Unite, deci informațiile sunt mană cerească, după părerea mea. Dragi telespectatori, vă mulțumim foarte mult pentru atenție. O să ne revedem cu domnul Corvin Lupu miercurea viitoare. Cu aceasta încheiem. La revedere!